Bună, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu. Haideți să vedem ce mai au îngerii să ne spună pentru sănătatea noastră mentală, emoțională și fizică, da? Ce mesaj au pentru noi, despre ce doresc să ne transmită azi. Să începem. Îngeri, arhanghel, ghid spirituali, moși strămoși, vă rugăm să ne trimiteți un mesaj. Ce trebuie noi să știm acum pentru binele nostru superior și pentru sănătatea noastră, da? Emoțională, mentală și fizică. Să vedem ce mesaj mai au îngerii astăzi pentru noi. Pentru binele nostru superior. Da? Ca să nu ajungem să dezvoltăm diferite boli fizice, da? Am căzut 3 cărți. Avem venele, eterul și chisturi și noduli, da? Venele este energie pasivă a sistemului circulator. Blocarea energiei ne semnalează dificultăți cronice de a accepta viața cu bune și cu rele, cu bucuria de a trăi sau sentimentul că suntem obligați să acceptăm nefericirea. Da? Și avem probleme ale venelor. Înseamnă că ne este greu să acceptăm viața cu bune și cu rele, da? S-a blocat energia acolo, da? Trăim așa pasivi și fără bucuria de a trăi, da? Da. Eterul și chisturi. Chisturile și nodulii, da? Energia chisturilor este o energie de aer a unor memorii emoționale blocate, reținute, întărite, răni emoționale interioare, care apoi cad în materie și se formează la nivel fizic prin materializare în chisturi și noduli. Da? Blocare. Avem blocare aici, blocarea emoțiilor, da? Neacceptarea vieții cu bune și cu rele, da? Și aici din nou blocarea și reținerea și întărirea acelor răni emoționale interioare, da? Care mai târziu se transformă în chisturi și noduli. Da, toate acestea se întâmplă mai întâi în lumea eterică, da? Energetic. Elementul eter, toate acele suflete, emoții, da? Toate acele emoții, da? Energii, iată emoțiile blocate în venele noastre, blocate acele memorii emoționale blocate, da? Care se materializează în chisturi. Acestea se simt, dar nu se văd cu ochiul liber. Eterul este un element care se află în noi și în jurul nostru, el fiind perceput foarte subtil prin cel de-al 6-lea simț. Eterul este o energie luminoasă sau întunecată și reprezintă lumea nevăzută, dar simțită, lumea în care totul se întâmplă înainte, iar mai apoi se materializează și în lumea fizică, prin adevăr sau minciună, prin lumină sau întuneric, prin bine sau rău, prin frică sau curaj, da? Sau prin aceste probleme de sănătate, da? Prin aceste chisturi, da? Da. Iată de ce ni se dezvoltă chisturile, da? De ce dezvoltăm diferite boli ale venelor, da? Brațul
Energia duracțiunii, a capacității de a acționa. Energia brațului este o energie blocată de o emoție neacceptată rațional prin negație, dată întotdeauna de ego, da? Suntem prea în ego-ul nostru ca să acceptăm că ceva nu este în regulă în viața noastră, da? Ca să dăm drumul la acele memorii emoționale vechi, da? Durerile brațului intervin atunci când alegerile noastre contravin nevoilor sufletului, da? Când nu mai avem fericire și bucurie în viața noastră, da? Am blocat acea emoție. Practic, trăim în acest ego, da? Prinși în ego-ul nostru, considerând că suntem obligați să acceptăm nefericirea, să ne acceptăm așa soarta, că așa trebuie, da? Dar de fapt nu trebuie așa, da? Mâna, puterea, da? Puterea se află în mâna noastră de a face această schimbare, da? De a ieși din acest ego pentru a nu ajunge să dezvoltăm aceste boli. Energie densă de apă, energia mâinii este o energie de transmitere, de putere. Este un vector de percepție a energiilor subtile. Energia mâinii este cea mai mare energie manifestată, realitatea fizică, de transmitere și de recepționare a tuturor energiilor, da? Deci mâna este o energie de putere, da? Deci puterea stă în mâna noastră să ieșim din acest ego, da? Pentru a debloca aceste energii, da? Care stau pe loc, da? Se vede aici blocarea bucuriei, energie pasivă, blocarea memoriilor emoționale, da? Pentru a debloca, puterea stă în mâna noastră ca să ieșim din această negație, da? Să ieșim din acest ego. Să ne ascultăm nevoia sufletului, da? Să ne ascultăm ce ne spune sufletul, da? Și ce ne spune subconștientul. Sistemul nervos. Energia sistemului nervos este o energie de aer. Este energia centrului de comandă, inginerul mecanic, gânduri, mișcări, decizii, acțiune. Energia este legată în mod direct de subconștient, este legătura directă a sufletului cu corpul, fără filtrul rațiunii. Da? Deci trebuie să ne ascultăm subconștientul ce ne transmite în gândurile noastre, în deciziile noastre, în acțiunile noastre, da? Pentru a putea ieși din ego-ul nostru și a face și ceea ce sufletul nostru vrea să facem, da? Ceea ce subconștientul nostru ne transmite, pentru a nu dezvolta aceste boli, chisturi și noduli, da? Da. Să vedem la baza pachetului intuiția, da? Trebuie să ne urmăm întotdeauna intuiția, acea energie subtilă transmisă de către sinele nostru superior. Energie finuță, ușoară, o adiere, un ghidaj subtil, da? Deci este un ghidaj ușor pe care îl primim cu ajutorul intuiției de la sinele nostru superior. Intuiția este o ușoară energie orientativă, da? Pentru a ne orienta, pentru a ne da seama că trăim pasiv, blocați în ego-ul nostru, că am eliminat bucuria, am eliminat fericirea din viața noastră, da? Și trăim în memoriile vechi, emoționale, care stau blocate acolo, da? Putem dezvolta diferite cheaguri, da? Diferite boli de sânge, da? Boli ale venelor,
sau diferite chisturi și noduli, da, care la un moment dat, din cauza stresului emoțional, se poate transforma să fie canceroase, da, să ajungă să fie canceroase. Iată, îngerii, arhanghelii ne spun că puterea este în mâna noastră, puterea stă la noi de a face această schimbare, de a ieși din ego, de a ne asculta și sufletul, de a elimina aceste memorii emoționale, de a elimina această nefericire, da? Pentru că nu suntem obligați să acceptăm nefericirea, nu. Noi avem impresia că suntem obligați să acceptăm nefericirea din viața noastră, dar puterea stă în mâna noastră să ne schimbăm viața, să ne o transformăm, da? Să ne o facem mai bună, să mergem, să vedem ce nevoie are sufletul nostru, da? Să ne ascultăm mai mult subconștientul, da? Da. Să vedem și arhanghelii. Ce ne spun în legătură cu aceste memorii emoționale blocate, da? Cu această pasivitate care nu mai am ce face, asta e situația, trebuie să accept că sunt obligată de circumstanțe, să accept nefericirea. Da? Arhanghelul Raziel: ești alesul și protejatul meu, ai atins un înalt nivel în sfera discernământului spiritual și eu îți facilitez accesul dincolo de vălul iluziei. Da? Deci trebuie să vedem dincolo de acest văl al iluziei în care avem impresia că suntem obligați să acceptăm nefericirea, să acceptăm toate acele răni emoționale vechi, da? Care interioare, care stau acolo în noi. Da? Este o iluzie. Este o iluzie. Puterea stă în mâna noastră să transformăm această iluzie, da, la nivel energetic, eteric, iar mai apoi să se răsfrângă în viața noastră fizică. Cum? Conștientizând, da, gândul, cuvântul și apoi fapta, da? Ești binecuvântat, inspirat și ghidat de Alaiul meu ceresc. Da. Deci, iată, îngerii încearcă acum să ne ridice vălul iluziilor, da? Această iluzie în care trăim, care ne duce în anumite situații în viață în care să ne învățăm anumite lecții, da? Deci toată această iluzie creată în jurul nostru, da? Avem nevoie de anumite persoane, de anumite situații, da? Care ne creează anumite circumstanțe în viața noastră și atunci ne creează anumite iluzii, da? Pentru a ne învăța lecția, pentru a vedea mai bine dincolo de vălul iluziilor, da? Pentru a reuși să evoluăm, să ne extindem, să ne mărim ca și conștiință, da? Avem nevoie de aceste lecții, da? Iar atunci când nu ne învățăm lecția și nu reușim să vedem dincolo de iluzii, da, dincolo că nu suntem obligați să trăim nefericiți, da, suntem fără bucurie în viața noastră, da, fără iubire în viața noastră. Atunci când reușim să vedem dincolo de acest văl al iluziilor, reușim să ne învățăm lecția. Da? Data viitoare o să procedăm altfel. Dacă ajungem din nou într-o asemenea situație, da? Lecția având-o învățată, da? Știm că puterea stă în mâna noastră să schimbăm, să ne schimbăm viața, să vedem dincolo de iluzii și vom proceda altfel în viața noastră, da? Și atunci nu vom mai dezvolta, nu vom mai ajunge în situația în care să dezvoltăm aceste boli, da? Da. Pentru că nu vom mai permite, vom da drum acestor energii, da? Acestor energii vechi, întărite, da? Le vom da drumul și atunci corpul nostru fizic nu va mai dezvolta
aceste boli, da, fizice. Iată, îngerii ne sfătuiesc să fim mult mai conștienți de puterea noastră, da, de puterea care stă în noi, da, și în mâinile noastre, și să ieșim din acest ego, să ne ascultăm mai mult sufletul. Ia să vedem, la baza pachetului avem pacea sufletească de plină. Arhanghelul Samuel. Ocrotesc și amplific starea de pace dintre oameni și pacea inimii tale, da? Deci facem acest proces pentru a ajunge într-o pace. Pace cu noi înșine, pace cu cei din jur, da? Acea pace interioară este cea mai importantă de pe lumea asta, da? Că reușim să ajungem în acea pace interioară. Înseamnă echilibrul nostru interior, da? Reușim să eliminăm toate aceste energii blocate, aceste memorii vechi. Îndepărtezi toate forțele rele care se opun bucuriei, armoniei și stării tale de împlinire, da? Da, toate aceste energii, da? Reținute, întărite, emoții, da? Se opun stării noastre de bucurie, da? Și de împlinire, stării noastre de pace sufletească, da? Arhanghelul Samuel ne ajută să eliminăm, da? Să eliminăm aceste forțe rele, întunecate, da? De joasă vibrație, care ajung să ne bolnăvească la un moment dat corpul nostru fizic. Da. Mulțumim, Îngeri Arhanghel, pentru acest frumos mesaj. În fiecare zi ne mai învățați câte ceva, ne mai arătați cum se formează bolile și ce trebuie să facem pentru a ne menține sănătoși, da? Pentru a ajunge la pacea noastră sufletească, da? Pentru a reuși să evoluăm spiritual, da? Da, îngerii ne ajută, ne spun, ne arată, dar puterea este în mâna noastră, fiecare are puterea în mâna lui și în viața lui să-și schimbe viața, da? Să schimbe, să elimine aceste energii, da? Pentru a avea un corp sănătos, da? Pentru a avea o minte și un suflet sănătos într-un corp sănătos. Da, mulțumim pentru mesaj. Sper să vă fie de folos, dacă nu acum altă dată, da? Toate informațiile, tot ceea ce percepem din lumea asta, da? Rămâne acolo în arhiva noastră, da? Chiar dacă nu vă confruntați acum cu aceste chisturi sau cu aceste probleme ale venelor, da? Informațiile acestea, sfatul acesta, da? Rămâne cumva arhivat în memoria voastră, da? Și la un moment dat în viață va putea să vă fie de folos. Da, eu vă mulțumesc, vă aștept și data viitoare. Deocamdată atât. Vă pup, pa, pa!